Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la știri, să vedem care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Orașul Soroca va ieși din carantină peste 3 zile, iar slujbele religioase vor fi permise din data de 10 mai. Deciziile au fost luate de Comisia pentru Situații Excepționale. 21 de miliarde de lei va acorda BERD pentru țările afectate de COVID-19, inclusiv Republicii Moldova. Lipsa sistemelor de irigare este o problemă tot mai des sesizată de agricultorii moldoveni. Dorința care? Dorința ca și miluiesc de Dumnezeu, că sunt ei ploaie. Cu ce soluții vin autoritățile, aflați la știri. Iar în bulboaca anenii noi, ploile mult așteptate au inundat mai multe gospodării și grădini. Da, uitați! Ega, de unicat! Orașul Soroca, unde locuiesc peste 22.000 de persoane, va ieși din carantină din data de 8 mai, după ce timp de o lună s-a aflat în regim de izolare. Aceeași măsură urmează să fie aplicată și pentru orașul Glodeni, doar că din data de 11 mai. Între timp, autoritățile anunță că astăzi s-au înregistrat 115 cazuri noi de COVID-19, printre care și 19 angajați ai spitalelor din țară. Cazuri totale avem 4.363, cazuri active avem 2.683. Toate cazurile care au fost înregistrate azi de infectare cu COVID-19 sunt cu statut de transmitere locală. Chișinău, 69 de cazuri, regiunea din stânga Nistrului 10, Dubăsari 8, Fălești, Creuleni 5, Amintim că de astăzi și-a reluat activitatea spitalul din Ștefan Vodă, unde activează 240 de medici, asistenți și infermieri. Secțiile vor fi deschise treptat. De asemenea, în capitală se menține focarul la Spitalul Sfânta Treime. În continuare, fiecare al treilea caz este înregistrat în capitală, după care urmează regiunea transnistreană. În raionele Ștefan Vodă și Soroca, aflate pe locul 3 și 4, situația rămâne stabilă, după care urmează raionele Glodeni, Cahul, Fălești, Edineț, Căușeni, Orhei și municipiul Bălți. De pragul de 100 se apropie și raionul Dubăsari, acolo unde aproximativ 2 săptămâni, internatul psihoneurologic din Cocieri se află în carantină. Peste 22 de milioane de lei. Aceasta este suma colectată până acum pe contul special deschis de Ministerul Finanțelor pentru combaterea COVID-19. Banii au fost donați de moldovenii de rând și de companii din țară și de peste hotare. Potrivit informației Ministerului Finanțelor, banii au fost transferați în fondul de intervenție al Guvernului. În urma a două hotărâri aprobate de executiv, aproximativ 12 milioane de lei din aceste donații au fost alocate până acum pentru achiziționarea peste 51.000 de combinezoane de protecție, precum și acordarea indemnizațiilor unice în valoare de 16.000 de lei pentru 400 de angajați a 8 spitale care s-au vindecat cu virusul COVID-19 la locul sau infectat la locul de muncă. Amintim că Ministerul Finanțelor a deschis 3 conturi pentru donații destinate combaterii noului coronavirus în lei, dolari și euro. Donațiile vor fi făcute și prin intermediul serviciului guvernamental de plăți electronice MPay. Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare a adoptat un pachet de măsuri de suport pentru statele afectate de COVID-19, inclusiv Republica Moldova. Suma totală prevăzută pentru aceste țări este de 21 de miliarde de euro. Anunțul a fost făcut de șefa BERD în Moldova, Angela Sachs, în cadrul unei discuții cu premierul Ion Chicu. Banii sunt prevăzuți pentru proiectele care vor fi realizate în anii 2020-2021. Banca intenționează să vină cu un set de măsuri pentru a susține afacerile și pentru a conserva locurile de muncă în industriile producătoare și agrobusiness. Va fi susținută reziliența afacerilor prin oferirea lichidităților urgente și altele. Guvernul și-a anunțat intenția de a progresa în implementarea proiectului de constituire a infrastructurii necesare pentru colectarea și procesarea deșeurilor solide în 3 regiuni. În acest scop, Banca Europeană de Investiții a confirmat finanțarea mărime de 25 de milioane de euro și BERD este dispus să aloce încă 25 de milioane. Au fost discutate proiectul susținut de BERD de reabilitarea infrastructurii feroviare și proiectul de investiții în modernizarea infrastructurii energetice și interconectarea cu rețelele electrice din România.
Lipsa precipitațiilor și a surselor de apă pentru irigare este marea problemă a agricultorilor din Raionul Fălești. Mai mulți producători au discutat problema cu șeful statului, Gortodon, care a întreprins o vizită în regiunea de nord a țării. Președintele a discutat cu autoritățile locale și despre reluarea activității a mai multor fabrici din localitate și s-a convins că Spitalul Raional Fălești este dotat cu toate consumabilele și medicamentele necesare pentru lupta cu noul coronavirus. În cadrul vizitei la Fălești, șeful statului a mers la două întreprinderi agricole. Una din ele, condusă de Ion Mânțu, s-a ciocnit în această primăvară cu două probleme, seceta și înghețurile. Fermierul a pierdut din recolta de cireșe și caise, iar acum marea provocare este lipsa precipitațiilor și a surselor de apă pentru irigarea livezilor. Cred că agricultura pe viitor fără irigare în Moldova n-are. Mai ales zona Fălești, suntem într-un relief tare interesant aici. Dar în toate raioanele așa, trebuie irigare, trebuie investit în irigare. Și noi acum am modificat legislația să fie acces la apele terestre, pentru că anterior doar nu se permite să iei o pompă, să pui iaz la om, să ce probleme. Da. Dar acum ne gândim că va fi necesar să modificăm legislația, să permitem apele subterane pentru agricultură. De pierdut a avut și o altă întreprindere specializată pe cultivarea cerealelor. Producătorii spun că semănăturile de toamnă au fost compromise, iar singura speranță să-și recupereze măcar o parte din cheltuieli sunt câmpurile semănate cu cereale din grupul 2. Tare ne-am bucurat că a fost ploaia astea. Dacă ne-am dat și după ploaie și am văzut mustețele astea, cât e de mic el, iar te uitați și are el. În 15 minute și de-am gata că îi pot să vin și dorința care? Dorința ca și-mi miluiesc de Dumnezeu, că sunt ei ploaie, ca copiii astea care sunt de urma domnului grupă. În Raionul Fălești, deficitul de apă nu este resimțit doar de agricultori, dar și de localnici. Aici urmează să fie reconstruit apeductul cu apă potabilă. Autoritățile locale au solicitat susținerea guvernului pentru finalizarea lucrărilor, costurile constituind în jur de 150 de milioane de lei. Pandemia dată, desigur, puțin ne-am oprit, dar cred să reluăm activitatea la maxim ca obiectiv pentru 2020 ca să ducem apa la Fălești. Conducerea raionului a solicitat asistența guvernului și pentru relansarea fabricii de zahăr și a fermei de păsări din orașul Fălești. Cele două întreprinderi au avut anterior un rol important în dezvoltarea sectorului agricol regional. Șeful statului a dat asigurări că guvernul și aparatul președintelui acordă o importanță primordială regiunilor și proiectele respective vor fi realizate în pofida crizei provocată de pandemie. În cadrul vizitei la Fălești, președintele țării a mers și la Spitalul Raional, unde a discutat despre situația epidemiologică din regiune. Instituția medico-sanitară tratează inclusiv bolnavi de noul coronavirus. La moment, stare bună, în mod normal, avem externați, deci bolnavi rămas în secție, care sunt pozitivi. Avem unul, realitate medie, dacă cu probleme de sănătate mai vechi. Intrarea în secția COVID este interzisă pentru vizitatori, astfel șeful statului a discutat cu personalul medical de la distanță. Aveți tot echipamente, tot? Eu vreau să vă mulțumesc pentru ceea ce faceți. Eu vreau să merg toate spitalele din toate raioanele, să văd care e situația. Sănătate! Mulțumim! În prezent, în spitalul din Fălești, sunt internați 10 pacienți infectați cu coronavirus, iar 30 de persoane s-au externat deja. Numărul total al celor infectați din raion este de 148 de persoane, dintre care 58 s-au vindecat, iar 7 au decedat. În satul Bulboaca, din raionul Aneninoi, ploile așteptate de țărani cu atâta nerăbdare au adus un adevărat potop. Puhoaiele formate s-au scurs de pe pantă și au inundat mai multe gospodării și drumuri. În urma ploilor torențiale au rămas grădini întregi încropate sub nămol, garduri rupte, iar oamenii caută acum soluții. Cum să-și întărească gospodăriile pentru a le feri de o nouă intemperie? Ca apa până la jumătate de fântână. Da, uitați, mă. Da. Ce-i pus în grădină, tot e necat. Și pasulul e pus cartoafă și de tete, ca cum spune, în primăvară. De fiecare dată când îți ploie mare, ca la noi așa e nevoie, pe ulița asta. Noi n-avem uliță.
Printre cei care au avut de suferit în urma viiturii de aseară este și Petru Titei. Tot ce a sădit în grădina acum e sub câteva zeci de centimetri de nămol. Gospodarul ne-a mărturisit că în ultimii ani situația se repetă periodic și este nevoit să se adapteze cum poate. La mine, ca tare, în 2007 era din făcut gardul de altceva. Era de șeper făcut, dar muia l-am făcut din setcă că se poate trece apa pe întrân. N-am văcut din palazene, cum s-a spune. La muia, dar trebuie să-mi fac poartă de setcă. Dar eu vă spun ce set. Am să fac poartă de setcă, se poate trece apa. Dar în piesa trebuie să le taci, le scot să fac poartă de setcă. Și dacă gardul și poarta se repară, florile și cireșii sădiți pentru nepoți au fost înghițite de ape. Na, uitați, de necatele. Tăt pus frumos pentru fetiță, pentru tătul tăt. Tăt e necat. Am pus de sabi fetițele cu cireș. Aia că uitați cum l-a rupt. Tăt e rupt. Galina Timuș, care locuiește pe aceeași stradă, a avut mai mult noroc. Curtea ei a fost salvată de gardul înalt de beton care a mai oprit apa. Grădina, la păsări au intrat, numai că... Ca în 2017 n-am suferit așa tare. Spuneți că nici vaca n-a ținut-o aseară acasă. Că... Nu, că era pe deal și n-am putut să o aducem acasă. Am anunțat fișorul și s-o dus și o luat-o la dânsă acasă. În 2017 la mine a intrat chiar și în casă. Grădina de obște a fost inundată cu totul. Păsări atunci ne-au luat multe. Pagubele sunt evaluate acum de autoritățile locale. În urma ploilor abundente, permanent la noi pe strada Varniță sunt inundații. 5-6 km este o pantă foarte înclinată, da? Și când merg niște ape mai ploi mai mari, îmi spune, permanent se inundează. Am ieșit ca să vedem pagubele duse cetățenilor, ca să le putem restitui toate pagubele. Am format o comisie de profil, dintre care este, cum vedeți, și directorul întreprinderii municipale, care va fi responsabil. La moment fixăm toate cetățenii, terenul, de exemplu, agricol, ce pierderi au oamenii la fața locului. După evaluarea pagubelor, Consiliul Local va decide cum vor fi ajutați localnicii care au avut de suferit în urma inundațiilor. Totodată, primăria a contactat un grup de ingineri cu ajutorul cărora vor încerca să soluționeze problema, astfel ca oamenii să nu mai aibă de suferit pe viitor. În plină primăvară, materialul săditor, în special răsadul de legume, e la mare căutare. Prin urmare, piețele agricole sunt luate cu asalt în această perioadă de către cetățeni. Echipați corespunzător cu măști, iar unii și cu mănuși, oamenii au venit să cumpere verdețuri de grădină pentru a avea ce culege la vară și toamnă. Dacă unii încercau să caute cele mai mici prețuri, ori să le negocieze cu producătorii, alți cumpărători erau de acord cu prețul cerut. Până ajunge la tarabele cu răsad, pomi și flori, oamenii erau nevoiți să facă față unui ambuteiaj de vreo 50 de metri. Acesta însă nu a fost un motiv pentru a face cale întoarsă. În condițiile în care majoritatea piețelor agricole și-au sistat activitatea din cauza pandemiei, nu toți producătorii au încăput în spațiul special amenajat. Prin urmare, unii și-au improvizat mici tarabe afară și au pus marfa la dispoziția cumpărătorilor. Ceapă din grădină, macriș și salată. Cât 5 lei, 3 la 5, 3 la 10, 3 la 10. Ce se întreabă cel mai bine? Ceapa se întreabă. Cât a trebuit să-ți vindicați? Așa că am avut 30 legături. Avem de vară, mai târzii, ardei avem dulci, iuți, logoșați, 80 de bani fierul. Dar roșiile? La 1 leu. Prețul răsadului variază în funcție de mărimea lui. Cel care deja a dat în floare ajunge și până la 8 lei firul. Am pătragerii Tolstoi, am primadona, devicei agruți, cristal avem, chiperi iuți, chiperi dulci, vânătă, 5 lei cel mai mult, 4 lei, 3 lei. Răsada de roșii, care tot cu roșii mărunte de acum cu floare, semănat pe data de 3 februarie și acum, da, 2 luni și o leac. Unii producători nu ezitau să ofere și sfaturi cumpărătorilor cum să-l răsădească corect pentru a avea recoltă cât mai curând posibil. Văd, facem și-l răsădim și îi turnăm apă și prindem, căutăm de dâns așa și mâncăm. Cât mai bine căutăm, cât mai repede avem prima rodă undeva la sfârșitul iulie. Chiperi, iute, patlajele de stiroz mari. Da, unde vreți să le puneți? În grădină. Astăzi, vă duceți astăzi ne ducem acasă și le punem. Și cât ați dat?
75 de lei. Rosade cupila ea. Цветы, помидоры, огурцы. Все, что нужно. В огороде сколько есть места, столько и посажу. Много не имею. Цены, как сказать вам, ну, доступные. În așteptarea cumpărătorilor erau și florarii care spun că au plante pentru toate gusturile și toate buzunarele. Încet, dar s-au pornit. Avem mușcate, alisum, petunii și sulfinii. Care sunt cele mai întrebate? Petunile și alisum. Ele unde pot fi puse? Și în pământ și în ghiveciuri. De la 10 lei până la 80-120. Mai puțin solicitați în această perioadă sunt pomii. Producătorii spun că au vânzări reduse, dar au și o explicație. A trecut perioada săditului de pomi. Ei spun că în acest an, din cauza pandemiei și lipsa piețelor de desfacere, au înregistrat foarte mari pierderi. Mieri, pieri, pruni, aluni, și avem din flori, trandafiri. La moment de față, cam flori de copaci, nu sunt treabă de fel. De ce? Da, că s-au gătit sezonul. Spun primăvara, spun de începutul la aprilie. Acum suntem la spate de spate de pus, dar nu e așa de ușor de pus. A prețul de merg de la pom merg la 15 lei și se vând la 25. Piața de material săditor situată în zona Gării de Nord este deschisă de luni până duminică, între orele 6 și 18. Toți deținătorii de patente și întreprinzătorii individuali vor primi ajutor de șomaj. Banii vor fi achitați până la finele lunii iunie. Hotărârea a fost luată la ședința Comisiei Situații Excepționale, care a decis și reluarea de duminica viitoare a slujbelor religioase cu participarea enoriașilor, dar și extinderea valabilității rapoartelor de inspecție tehnică a unităților de transport de mare capacitate. Comisia Situații Excepționale a decis să le acorde tuturor deținătorilor de patentă, indiferent de forma activităților, ajutorul de șomaj de 2775 de lei. În perioada stării de urgență, deja mai bine de două luni, au fost sesizate activitățile în piețe, în centrele comerciale, acolo unde, de fapt, activează majoritatea deținătorilor de patente. Respectiv, statul vine cu un suport unic de 2775 pentru toți deținătorii de patente, dar și persoanele care desfășoară activitate individuală de întreprinzător. Costul total pentru buget este în jur de 34 de milioane de lei. Banii vor veni în conturile beneficiarilor, fără necesitatea de a depune o cerere la oficiul Agenției de Ocupare a Forței de Muncă. Perioada de achitare va fi până la finele lunii iunie din cauza numărului mare de deținători de patente. Totodată, Comisia Situații Excepționale a permis redeschiderea bisericilor pentru enoriași. Începând cu data de 10 mai, adică duminica viitoare, se permit întrunirile cu caracter religios, care se vor desfășura exclusiv în aer liber, curțile bisericilor, mănăstirilor, alte culte religioase, cu respectarea obligatorie a tuturor cerințelor sanitare epidemiologice și a distanței sociale de minimum 2 metri. Și cu purtare obligatorie de către toți participanții a măștilor de protecție. Autoritățile au extins până la 15 iunie curent și valabilitatea inspecției tehnice a autobuzelor. Totodată au fost autorizate două curse charter noi din Federația Rusă, dar și mai multe curse de transport rutier pentru repatrierea moldovenilor. Pe arterele principale din zona istorică a Chișinăului nu vom mai vedea mașini parcate haotic pe trotoare. Pe un șir de străzi sunt instalate de mai multe zile piloni din fier care îi împiedică pe șoferi să urce cu automobilele lor pe trotoare. În aceste condiții, autoritățile municipale susțin că pietonii se vor deplasa în siguranță, iar traficul, în special al transportului public, nu va fi dat peste cap de mașinile parcate neregulamentar. Responsabilii de la primărie susțin că mașinile parcate pe trotuare de obicei blochează și o parte din carosabil, ceea ce deseori duce la formarea îmbuteiajelor, în special pe străzile înguste. De asemenea, devine complicată și deplasarea pe trotuar, mai ales pentru părinții cu cărucioare sau pentru persoanele în scaun cu rotile. În aceste zile, muncitorii de la Exdrupo instalează piloni pe străzile Pușkin, Bănulescu Bodoni și pe bulevardul Grigore Vieru. Устанавливаем столбики для того, чтобы легче было пешеходам проходить по тротуару. Дошли до Коголенчану, Щусева, Букурешт,
31 augusta, Vernica Micle. Se instalează și indicatoare speciale pentru a fluidiza traficul, dar și pentru ca troleibuzele și autobuzele să nu devieze de la orar. Pe străzile aglomerate din capitală apar semne care indică banda rezervată transportului public. Мы установим знаки до стоянка запрещена и знак для полосы для транспорта общего пользования. А тут не было, мы все новые поставили. А если уже ржавые, поломанные, очень часто ломают. Вот от ДТП или такси есть, что мы их все меняем. Paralel, primăria Chișinău planifică amenajarea și sistematizarea locurilor de parcare. Facem acum o analiză amplă a situației existente în ceea ce ține de controlul și monitorizarea traficului în oraș, organizarea semafoarelor, organizarea parcărilor și perspectivele de dezvoltare a infrastructurii alternative. Săptămâna asta ne propunem să finalizăm și să publicăm conceptul privind gestionarea și dezvoltarea parcărilor în municipiul Chișinău. Anterior, autoritățile municipale au declarat că pregătesc mai multe proiecte de viitor privind construcția parcărilor subterane sau multietajate. A vrut să o facă pe vitezomanul, dar a provocat un accident în lanț. Vorbim despre un șofer în vârstă de 29 de ani care a încercat o manevră periculoasă, iar ca urmare a lovit alte două mașini. Accidentul a avut loc aseară în apropierea localității Tătărești din Rainul Strășeni. Potrivit ofițerului de presă al Inspectoratului de Poliție Strășeni, Silvia Vetcu, șoferul a vrut să depășească un automobil care mergea regulamentar, iar ca urmare a lovit alte două mașini. Impactul a fost atât de violent încât tânărul care a provocat accidentul a ajuns cu mașina răsturnată în șanț. Pe marginea drumului a fost aruncat și un vehicul condus de un tânăr de 22 de ani, care mai avea și un pasager de 31 de ani pe bancheta din față. În urma accidentului, aceștia s-au ales cu diferite traumatisme și au avut nevoie de îngrijiri medicale. Prin urmare, ei au fost transportați la Spitalul Raional Strășeni. Celelalte persoane implicate nu au avut nevoie de ajutorul medicilor. Oamenii legii au precizat că niciun șofer nu consumase alcool. Poliția a inițiat un proces penal pentru a stabili toate circumstanțele accidentului. Vor plăti o amendă usturătoare, ori vor sta după gratii până la 3 ani pentru isprava lor. Este vorba despre doi adolescenți din capitală care au furat o mașină, au dat o tură cu ea, după care au abandonat-o. Oamenii legii au fost alertați de proprietarul automobilului care a lăsat mașina parcată pe strada Alexei Mateevici din sectorul centru al capitalei. Călătoria celor doi minori de 17 ani a fost surprinsă de mai multe camere de supraveghere, astfel că operațiunea de identificare a lor s-a dovedit a fi una foarte simplă. În cadrul audierilor, făptașii și-au recunoscut vina și au precizat că au furat automobilul pentru a se mai distra un pic. Acum ei sunt cercetați în libertate, iar dacă vor fi găsiți vinovați, vor fi pedepsiți cu până la 3 ani de închisoare, o amendă care ar putea varia între 29 și 67 de mii de lei. Poliția scrie că asta nu este prima abatere a minorilor, anterior ei au mai fost cercetați pentru infracțiuni similare. O nouă intervenție aeromedicală. Azi dimineață, o femeie în vârstă de 68 de ani a fost transportată cu elicopterul SMURD de la Spitalul Raional Cahul la Institutul de Medicină Urgentă din capitală. Intervenția a fost efectuată de paramedicii din România. Potrivit Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, femeia are femurul fracturat și o altă metodă de transportare era practic imposibilă. Pe tot parcursul intervenției, pacienta a fost supravegheată atât de medicii de la noi, cât și de colegii lor de peste Prut pentru a nu avea diferite complicații. Potrivit Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, de la începutul anului 2020, au fost efectuate 7 intervenții aeromedicale SMURD pentru cetățenii Republicii Moldova. Chiar dacă pe data de 9 mai nu vor fi organizate manifestații publice dedicate marii victorii, niciun veteran de război în viață sau căzut pentru apărarea patriei nu va fi uitat în această zi. Eroii acelor vremuri sunt vizitați de oficiali și voluntari care le aduc cadouri și medalii comemorative. În același timp, șeful statului Igor Dodon a lansat un flashmob online, Regimentul Nemuritor, în memoria celor care nu au mai revenit acasă de pe câmpul de luptă. În aceste zile, toți veteranii celui de-al doilea război mondial sunt vizitați la domiciliu cu felicitări din partea autorităților. Serghei Cușnir, de 95 de ani, din Fălești, nu este o excepție. Să-l felicite a venit chiar șeful statului, Igor Dodon. Я хотел вам вручить высшую награду нашей страны, орден Республики. Поэтому
если вы позволите. Высшая награда Рудбурга. Я выражаю вам благодарность и душу. И спасибо, что вы пришли все-таки в Орешке. De cea mai mare distincție a Republicii Moldova au avut parte și Vasile Ganușac și Galina Beregusta, ambii de 96 de ani, veterani din Bălțai celui de-al doilea război mondial, vizitat și ei de șeful statului. Asta e distincția pe care ne-o să o meritați. Bătrânii își amintesc cu lacrimi în ochi de ororile acelor vremuri pe care au fost nevoiți să le înfrunte. Есть Бог, есть. Потому что вот так вот в палатках жили, это не было здания, где располагаться госпиталю. Три длинный сделали стол, и три хирурга работаем. Здесь одна партия, а мой стол в центре был. И вот такая была бомбежка, это, знаете, под Варшавой. Такая сильная была бомбежка, ужасная. И попала бомба прямо к нам. И здесь вот всех убило. Вся дежурство, это у них три человека было, и санитарка прикреплена к этому столу. Здесь всех убило. И раненого, и тут тоже, и сотрудников, врачей, всех. Вот мы же среди не остались, как работали 4 человека. Мы так, как стояли, так и остались. Pentru a-i cinsti și pe cei care și-au pierdut viața pentru apărarea patriei, echipa prezidențială a depus flori la Monumentul Eroilor și a ținut un minut de reculegere în memoria lor. Totodată, președintele țării a lansat pe rețelele de socializare campania Regimentul Nemuritor, în contextul în care, din cauza pandemiei, în acest an nu vor fi organizate mai multe evenimente dedicate zilei de 9 mai, inclusiv Marșul Victoriei. Flashmobul presupune publicarea pozelor și istoriilor celor care au trecut prin ororile războiului. Igor Dodon a subliniat că este un gest simbolic, dar care contribuie la păstrarea vie a memoriei adevăraților eroi care și-au jertvit viața pentru pace. Primii menționați în cadrul campaniei de comemorare sunt doi bărbați originari din Sadova, reprezentanți ai neamului Dodon, care au pus patria mai presus ca propriile vieți. Evenimentele dedicate Zilei Victoriei vor avea loc în Moldova pe data de 24 august, ziua eliberării Moldovei de sub ocupația fascistă. În Moldova a apărut o hartă a copiilor soarelui, așa a fost denumit un nou proiect lansat de Asociația Persoanelor cu Sindromul Down. Organizația a creat un site care conține harta Moldovei, în care apar informații și date despre copii și adulți care suferă de această boală, dar și orașele și satele unde locuiesc. Scopul proiectului este de a sensibiliza societatea și de a promova toleranța față de persoanele cu sindromul Down. Harta poate fi găsită pe site-ul copiisoarelui.md. În listă au fost incluse deja peste 100 de persoane. Dacă accesăm, de exemplu, municipiul Chișinău, comuna Băcioi, putem vedea numele, anul nașterii copilului, adresa de e-mail, fotografii și alte informații. Ideea proiectului aparține Ludmilei Vârtos, care este membru al Asociației Persoanelor cu Sindromul Down. Femeia are 4 copii, iar cel mai mare s-a născut cu această patologie genetică. Autoarea proiectului spune că s-a inspirat din practicile mai multor țări europene. Pe mine m-ar fi interesat la un moment dat când s-a născut copilul meu, dacă mai sunt cu viciu cardiac, aș fi vrut sfaturi. Un alt scop ar fi, de exemplu, la fiecare copil este dată o scurtă descriere, pasiune, cu ce se ocupă și așa poate ne vede mai multă lume și, de exemplu, dacă un copil face dansuri, poate vrea cineva să lucreze personal cu acest copil și să-l promoveze. Datorită aplicației și familiile nevoiașe unde sunt copii cu sindromul Down pot beneficia de consultații psihologice sau să primească donații. Pe site pot fi găsiți și mai mulți copii talentați. De exemplu, această fetiță frecventează o școală de balet din Chișinău, iar Marusea, care are doar 3 ani, iubește să participe la prezentări de modă. Любит дефилировать, показывает моду. Мы участвуем в показах. Она участвует наравне с типичными, нормотипичными детьми. Нет никакой разницы, что у моей дочки на одну хромосому больше.
femeia a plasat mai multe poze cu fetița ei pe site, de care este foarte mândră. Sunt însă unii care nu se grăbesc să facă acest lucru. Стеснялись наших детей, боялись наших детей, думали, что они заразны. Sindromul Down nu este o boală, ci o anomalie genetică care nu se transmite de la om la om, iar aceste persoane pot duce un mod de viață normal. Hey, salut. Sergei. Eu sunt Daria. Sergiu este din Chișinău și are 20 de ani. După ce va termina universitatea, el vrea să devină asistent social, să ajute oamenii. Așa sunt meserii, nu mi-a dat mama sau tata sau fratele meu, oricum cu nata, cu orfinul meu. Așa sunt meserii, chiar mi-a dat-o cel de sus. Dar așa sunt meserii, am în inimă, sunt meu și asta sunt meserii, mă dedic foarte mult să mă rog la Dumnezeu să-mi dă putere și sănătate. Am o experiență bogată în ceea ce ține copil cu sindromul Down, deja are 20 de ani și eu cred că este încă până la moment unicul copil din Republica Moldova care a mers pe trepte, a mers grădinița, școala primară, gimnaziu, liceu și atât acum merge la universitate. Potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, fiecare al 800-lea bebeluș din lume se naște cu sindromul Down. Patologia apare indiferent de modul de viață al părinților. Acești oameni se manifestă prin bunătate și cu atitudine binevoitoare față de lume. De aceea și sunt numiți copiii soarelui. Sunt, ca, și, toți. Așa, bravo, sunt ca și toți, bravo. Hai. De copii? Așa, spune papa. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi la ora 21. Nu uitați de știrile în limba rusă. Noi ne revedem mâine la aceeași oră. Să aveți o seară bună.